Pace, dragilor! Oamenii trăiesc în iluzii. Atât cei bătrâni cât și tinerii. Nu prea au nevoie de Dumnezeu. Cei bătrâni spun că nu mai pot să țină minte, să povestească despre ceea ce aud în predici. Iar cei tineri afirmă că nu le trebuie Dumnezeu. Însă există un plan real de la Dumnezeu pentru tine și pentru mine. Așa că nu rata acest plan real. Voia lui Dumnezeu este bună, este plăcută și desăvârșită pentru fiecare dintre noi. Restul este o iluzie. Păcatele sunt cele care ne separă de Dumnezeu. De aceea avem nevoie de curățire, de sfințire, de desăvârșire. Cum putem reuși în acest proces? Prin slujire există o mărturie a unui om care spune că nu s-a sfințit până când nu a început să slujească. Și este foarte adevărat. Slujirea ne sfințește. Fiți binecuvântați, dragilor!